Dragi tulceni, municipiul Tulcea a obținut finanțare nerambursabilă prin Programul Național de Investiții Anghel Salini pentru două proiecte de asfaltare a străzilor în valoare de peste 60 de milioane de lei, din care 43 finanțate de program. În acest moment, un număr total de 5 proiecte au finanțare pentru asfaltarea peste 53 de kilometri pe 70 de străzi ale orașului, la care se adaugă a 6 investiții deosebit de importantă pentru proiectarea și autorizarea lucrărilor de construire a noii centuri a orașului. Aproape 63 de kilometri de infrastructură nouă se află în diverse stadii de evoluție, iar în ordinea începerii lucrărilor, acestea sunt: Proiectul 1. Reabilitarea străzilor Mahmudiei, Eternității, Babadag și Isaccei. Contractul este în execuție pentru 6,7 km de străzi, ne aflăm în etapa de proiectare și de obținere autorizației de construire, iar lucrările vor începe în acest an. Cuprind înlocuirea pietrei cubice, reabilitarea trotuarelor de pe străzile Mahmudiei și Eternității, asfaltarea carosabilului pe străzile Babadag și Isaccei. Proiectul 2, reabilitare și modernizare trasee auto, 12 km de străzi. Investiția se află în licitație pentru proiectare și execuție, în ultima etapă de verificare a ofertelor financiare. Cuprinde montarea, înlocuirea și modernizarea conductelor vechi de apă și canalizare. Cuprinde introducerea în subteran a rețelelor electrice și de comunicație, asfaltarea străzilor, înlocuirea pietrei cubice și reabilitarea trotuarelor. Al treilea proiect este reabilitarea și modernizarea străzilor din zona de vest, unde 10 km de străzi vor fi modernizate. Investiția se află în licitație pentru proiectare și execuție, în etapa de verificare și evaluare tehnică. Cuprinde montarea și înlocuirea și modernizarea conductelor vechi de apă și canalizare, introducerea în subteran a tuturor rețelelor, asfaltarea străzilor, înlocuirea pietrei cubice și reabilitarea trotuarelor. A patra investiție este tot pentru reabilitarea și modernizarea sistemului rutier, unde 16 km de străzi au obținut finanțare și se află în perioada de contractare cu Ministerul Dezvoltării Lucrărilor Publice și Administrației. A cincea investiție este pentru modernizarea străzilor din zona de est, unde 8 km de străzi se află în perioada de contractare pentru începerea licitațiilor pentru proiectare și execuție. Un al șaselea proiect deosebit de important sunt drumurile de legătură cu conexiune la drumul expres între localitățile Tulcea, Mineri, Cataloi, Agighiol și Malcoci. Este o investiție deosebit de importantă pentru că noua centură se află acum în licitație publică pentru elaborarea studiului de fezabilitate și a proiectului tehnic de execuție. Stadiul actual al licitației este etapa de evaluare tehnică. Valoarea estimată este de peste 7 milioane de lei, iar în termenul de punere a ofertelor, 7 ofertanți s-au înscris. Pe fondul realizării lucrărilor preluarea apelor pluviale, aflate acum în plină execuție, aceste investiții mari de infrastructură vor schimba în bine fața comunității.